Bine ați venit la aplicația mobilă HGV Driver Hub. Astăzi vom vedea cum să trecem de la o limbă la alta în aplicația mobilă HGV Hub. Este foarte simplu. De îndată ce deschideți aplicația, aceasta va fi în mod implicit în limba engleză. Pentru a trece la altă limbă, trebuie să faceți click pe simbolul steagului pe care îl vedeți. În partea de sus a paginii de pornire, puteți vedea simbolul steagului. Vă rugăm să faceți click pe acesta. De îndată ce faceți click pe simbolul steagului, puteți vedea lista de limbi. Astfel, aici avem mai multe limbi. Acum să încercăm să dăm click pe poloneză. După ce am făcut click pe Polish, pot vedea că întreaga aplicație este schimbată în limba poloneză. Aici puteți observa că foaia de pontaj, cheltuielile și remitențele sunt acum disponibile în limba poloneză. Nu numai acestea trei, puteți observa întreaga aplicație în limba poloneză. După aceasta, acum să încercăm să vedem aplicația în limba română. Faceți click pe steagul românesc pe care îl puteți vedea în lista de aici. Acum, după ce faceți click pe el, puteți vedea că întreaga pagină a fost schimbată din poloneză în română. Puteți vedea că toate cuvintele din aplicație sunt afișate în limba numită română. Acum să încercăm o altă limbă. Acum să încercăm să vedem aplicația în cea mai populară limbă indiană numită Hindi. După ce faceți click pe Hindi, puteți vedea că toate cuvintele sunt schimbate acum în limba Hindi. Puteți repeta același proces pentru a o converti din nou în limba engleză. Iată cum puteți comuta între limbi în aplicația mobilă HGV Hub. Vă mulțumim pentru vizionare!